avea aproape 54 de ani umani, iar la 14 ani un câine ar avea o vârstă echivalentă cu cea a unui om de aproape 70 de ani. Cercetătorii ăștia au spus că or să repete studiul și pe alte rase de câini. Așa că cred că din momentul ăsta o să ne privim căței cu alți ochi și nu o să mai facem așa chiar bebeluși din primul an de viață. Lil Uzi cu Vert, ascultăm chiar acum la Virgin Radio. Ți-am pregătit și Ray Shremmer cu Black Beatles. Așa că n-am mai auzit piesa asta de mult. Rămâi cu mine, ești pe Virgin Radio. Stay tuned! I don't really care 'cause I'm done. On a real love, it's not fun. There's no emotion on my face 'cause I'm numb. You see me everywhere you look, no you can't hide or run. Get up, bitch, yeah, everything I said. Messing with your head, messing with your head. Aș da foc lumii de dragul tău. Scuză-mă, am fumat și acum e rău. Sau poate, nu știu, suntem on the air.